A fost odată ca niciodată o capră care avea 3 iezi, iedul cel mare, cel mijlociu și iedul cel mic. Într-o zi, aceasta chemase toți iezii la oaltă și începu să le spună cu un glas blând: Băi, a venit mă încoacă, voia mama dracu. Vedeți că eu mă duc în piață că vreau să iau să fac o ciorbă de perișoare. Să dea dracu să deschideți ușa la cineva, că jar mâncați. Ați înțeles? Da, mămucă. Când ajung eu la ușă o să vă zic așa: 3 iezi, cucuieți, ușa de o deschideți, scot cureaua din dulap și vă dau cu ea în cap. Băi, e clar? Da, mămucă. În cele din urmă, aceasta părăsi casa, lăsându-i pe iez singurei. Însă, dincolo de ușă, lupul cel rău trase cu urechea, auzind tot ce vorbiseră. Să moară familia mea dacă nu le iau tot din casă. Hai că-i fac eu pe proști așa să deschidă ușa. Bate cineva la ușă, deschideți că e mămuca. Bă, stați așa. Cine e? Măta. Mămuca, deschide ușa. Nu e mămuca, ea nu are glasul așa blând. Și în plus de asta nici măcar nu ne-a amenințat cu bătaia.